Ați avut o discuție cu domnul Blaga? Ce vi-a zis? Da, am avut o discuție cu Vasile. Am avut o discuție și cu primul ministru. Am explicat că pentru mine nu este o preocupare să destructurez Partidul Democrat Liberal. Dar că efectiv, din punct de vedere al principiilor pe care le-am etalat în această perioadă, între ale mele și ale lor, nu mai există concordanță. Ne place să spunem de multe ori acel fitus ultrafine, m-am folosit și eu de multe ori în discursuri. Fidelitatea aceasta până la sfârșit este și până la urmă față de tine însuți. Dar nu credeți că ați pornit tăvălugul destructurării Partidului Democrat Liberal? Nu. Credeți că PSD va contribui la această mișcare de dreapta? Încă o dată. Credeți că PSD va contribui la această mișcare de dreapta despre care vorbiți? Nu. Eu nu cred că... Cred că USL-ul este o alianță conjuncturală. Eu când am spus că mă gândesc la o construcție de dreapta, m-am referit la Partidul Național Liberal. Vă considerați un nou liberal sau un neoliberal? Mă consider Sorin Frunză Verde. Este suficient. A încercat și președintele Traian Băsescu să vă facă să rămâneți în partid? Nu. Nu am avut nicio convorbire cu domnul Traian Băsescu. Din discuțiile purtate cu colegii dumneavoastră din PNL de la Vârf, aveți semnale că va fi cineva care vă va urma? Și e valabil prin caracterizări de primar? Nu am asemenea semnale, nu am provocat asemenea discuții. Dar este posibil ca un număr de lideri ai Partidului Democrat Liberal să considere că este firesc ceea ce am făcut și să mă urmeze. Dar nu mi-am propus un asemenea scop. Din potrivă, vreau să spun că în conversația pe care am avut-o cu Răzvan Ungureanu, i-am spus că din punctul meu de vedere, în niciun caz nu voi încerca să destabilizez guvernarea pe care el o exercită. Dacă toți vorbim de democrație și de principii, eu cred că el trebuie să termine această guvernare, trebuie să-și asume până în noiembrie, are o majoritate parlamentară atât cât o are și sigur trebuie ca în noiembrie să avem alegeri la termen, alegeri pentru 4 ani, alegeri care să marcheze încă o dată terminarea unui ciclu electoral firesc, normal, natural. În participat? Se vorbește de o listă de 42 de primari. Nu. Partidul Democrat Liberal are în acest moment 42 de primari în care se ferie. Primarii urmează să opteze ei. Nimeni nu le impune nimic. E vorba de opțiunea lor proprie în legătură cu modul în care vor candida la alegerile locale. În ce context ați discutat cu primul ministru Mihai Răzvan Ungureanu, domnia sa nefiind membru al Partidului Democrat Liberal, deocamdată cel puțin? Mario, de domnul Ungureanu ne leagă o amiciție mai veche. Era firesc ca atunci când el este primul ministru al unui guvern unde Partidul Democrat Liberal are principala poziție, să își pună problema când un prim vicepreședinte, cum sunt eu, are o asemenea opțiune. Până la urmă a fost o conversație normală. Așa cum eu cred că am avut în această perioadă conversații normale, discuții firești cu foarte mulți lideri de pe șicherul politic românesc. Și cred că este normal să avem asemenea dialog. Nu cred că trebuie să ne cantonăm la infinit în gâlceava asta despre care tot am vorbit. În afară de motivele pe care le-ați prezentat și în noiembrie 2010, ați mai avut și alte motive să plecați din PDL? Știu eu, disensiuni între dumneavoastră și alți lideri, GNL, Nudrea? Nu. Sau Traian Băsescu? Nu. Nu. Care e relația cu Traian Băsescu acum? Am și eu o întrebare. Motivele pe care le-am prezentat nu sunt suficiente? Credeți că un congres al PDL ar schimba acest mod de conducere de care dumneavoastră nu sunteți mulțumit? Am avut un congres în mai anul trecut, după care nu s-a întâmplat nimic. Repet,
Nu cred că putem rezolva ceea ce ne-am propus de la reconsolidarea democrației și până la, hai să spunem, o elementară prosperitate a populației, până la o creștere economică durabilă, solidă, cu abordări cum astăzi există în interiorul Partidului Democrat Liberal. Printre cei cu care ați discutat s-a aflat și Emil Boc? Nu am vorbit cu Boc. Ați făcut două afirmații astăzi care ar putea să destabilizeze USR-ul. Unu, că această alianță USR este una conjuncturală și doi, că PSD-ul nu poate să contribuie la o dreaptă la această construcție de sănătoasă. PSD-ul este un partid de stânga. E clar, nu? Dar sunt declarații. Nu pot destabiliza. Conjunctura poate să dureze și 8 ani. Dar în general, da, vorbind despre alianțe politice, unde ați văzut că o alianță între un partid de centru-stânga și unul de dreapta să dureze? În Germania. Cât? 4 ani. Prin decizia dumneavoastră, practic, desfințați competiția electorală din această primăvară în Caraș-Severin. Ea nici nu prea existat la nivelul județului. Credeți că demisia lui Emil Boc ar face bine PDL? Nu știu, e o opțiune personală și sper că ați remarcat la începutul acestei conferințe de presă că mi-am propus să nu reproșez nimănui nimic, să relatez practic ceea ce eu cred că se întâmplă în acest moment, să-mi exprim opțiunea și suficient. Nu reproșați pentru că nu aveți ce? Nu reproșați pentru că nu aveți ce? Nu, cred că e important să vă propun o construcție, nu neapărat să demolez una. Ați spus că vorba de un punct de conduită. S-a vehiculat ieri de Uniunea Populară Liberală. Știți ceva? Nu. Din punct de vedere tehnic, când vă veți da demisia din Partidul Democrat Liberal pentru a putea face pasul următor? Am convenit cu domnul președinte Antonescu, cu liderii județeni și locali, să stabilim acest calendar săptămâna viitoare. veți face o echipă bună cu Stefanescu? Cred că nu mă gândesc la asta acum. Ați precizat că trăim într-un stat polițienesc. Aveți informații concrete că telefoanele v-ar fi fost ascultate sau v-ar fi fost urmăriți? Sau... Nu. Știu însă anumite lucruri care mi s-au întâmplat mie personal. Și despre care am să vă povestesc mai pe larg cu altă ocazie, nu acum.